După ce au fost eliminați din Cupa României, voleibaliștii gălățeni încep sâmbătă meciurile din play-off. Arcada va disputa pe teren propriu prima partidă din dubla cu CSU Cluj-Napoca. În play-off, meciurile se vor juca după sistemul cel mai bun din trei jocuri, cu primul și ultimul meci acasă la Arcada. În sezonul regulat, gălățenii au învins de două ori echipa clujeană. La Galați, Arcada s-a impus cu 3-1, iar în tur la Cluj-Napoca, elevii lui Marian Apostol au câștigat cu 3-0. Meciul de sâmbătă va fi arbitrat de Florin Dragomir, arbitru A1, și Cosmin Tudorache, arbitru A2, ambii din București. Meciul 2 din play-off se va juca joi, 13 martie, la Cluj-Napoca. Antrenorul jucător, Marian Apostu, speră să treacă de clujeni în minimum de meciuri și să nu ajungă la partida decisivă.